Astăzi am venit la domnul doctor Murad pentru că vreau să-mi ajute cu pleoapele, care sunt din ce în ce mai obosite. Am un aspect de față obosită, îmbătrânită și vreau să scap de acest surplus de piele. În cazul de astăzi avem o pacientă foarte drăguță, în vârsta de 39 de ani, care tot au apelat la noi și ne-a spus în timpul consultației: domnul doctor, simțim că s-a lăsat puțin pleoapele, am o privire puțin mai obosită. Ce putem să facem? Să eliminăm acest exces și să îmi recapăt acest efect de față mai odihnită, față fresh. Astfel încât împreună am ales să apelăm la o blefaroplastie superioară, unde o să vedeți câteva etape în timpul tratamentului, unde o să vă explic exact fiecare etapă și o să vă înțelegeți și dumneavoastră că este o intervenție care ne dă niște rezultate spectaculoase, cu minim de efort, cu minim de durere. De vreo 5-6 ani sunt pacienta dânsului. Și din punct de vedere al chirurgiei pleoapelor, știu că domnul doctor Murad este cel mai renumit în România pentru astfel de intervenții și încrederea este 100%. Mi-a explicat că totul se efectuează sub o anestezie locală, intervenția în sine durează 45 de minute, după aceea 30 de minute va trebui să stau eu puțin liniștită cu gheață, după aceea pot pleca acasă liniștită. Mă pregătesc să dau timpul înapoi cu 10 ani, doar în 45 de minute. După prima etapă, cum ați observat, desenul măsuratul trebuie să fie foarte precis, că anatomia noastră diferă și fiecare pacient e diferit și la dimensiunea ochilor și de la dimensiunea excesului de piele. O să trecem acum la a doua etapă. Anestezie locată este singurul disconfort care o să simtă astăzi pacienta, exact 10 secunde de un disconfort, de senzația de o căldură locală. Începem să eliminăm excesul de piele cu niște mici incizii. Începem a cincea etapă a tratamentului, a intervenției, cauterizarea vaselor mici de sânge, să nu avem nicio sângerare, și arderea grăsimei în exces. Începem a șasea etapă a tratamentului, unde folosim un fir foarte subțire. O să punem câteva fire separate, unul intradermic, să avem o cicatrice fine și invizibilă. Intervenția a luat sfârșit, cum vedeți, așa arată imediat după intervenție. Pleoapele sunt închise, asta înseamnă că asigurarea noastră că n-am excizat prea multe piele, că multe persoane mă întreabă: domnul doctor, se întâmplă să avem probleme să nu închidem ochii? Astfel, cum vedeți, așa trebuie să arate imediat după intervenție, ochii sunt închiși. Firele de sutură o să le scoatem împreună cu stripurile la 6 zile după intervenție. Imediat după intervenție recomandăm să aplicăm gheață și să luăm 2-3 zile niște medicamente conform rețeta. Elena, cum a fost? Poți deschizi ochii. Ne vezi, tot e ok? Da, totul este în regulă. Ok. Cum ți s-a părut intervenția? Ușoară. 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 Deci exact cum am promis. Da.